Ok, și am revenit. Și avem lag. Și cum ieșim de aici? Și gata, am ieșit. Yay! L-am salvat pe... Stai că-l știam. Stem. Trebuie să mă duc la magazin. La magazin. Bă. Sper că mi-a dat. Bă, tot nu mi-a dat destul. Gata. Pe el. Stai, nu mi-a dat un mesaj, parcă. Da. Good job. Ca zici că nu făcea mai bine. Yes. Yes. Să mă fac Peter Parker. Pac și Peter Parker. Da, da, da. Ei, bă, frate. Nu, hai că asta nu mă interesează. Chiar deloc. Chiar era, ăla era chiar plictisitor rău. Acel cinematic. Că ne mulțumea și... și ne zicea să cumpărăm ceva cu Spider-Man. No, fac dișit. Cum să existe jocuri cu mine? Afară, ieși afară. Bă, ieși afară. Da, ieși afară. Și acum stă ca o boschetar. Da. Space. Sunt ca un boschetar, ne dare în caca. De ce să zic caca? What the fuck? Ce m-a apucat? Ce tare. Dispozitiv. S-a plictisit, domnul. În loc să se plimbe. No, trebuie să-i batem pe ea. Iară. Din nou. Pac. Iară stăm ca... Nu mă interesează. What? Lag. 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 De ce-i lag? De ce-i lag? De ce-i lag? De ce-i lag? Gata, nu mai lag. Ba da, mai lag. Fac. Bă, acum mai lag chiar. De adevăratele. Ții, ba mă, din fața mea. What? Așa. Au, tai. Dă-te, mă. Mamă, câte mașini sunt aici, taxi. Taxi, dumândele. Pac și sărim.
Adică trebuie să-l urmărim. Uite-l pe ăsta, care ne-a omorât tatăl. Fuck you. După el. Run for it. Ieși acasă. Nu-i bine. După el, după el. Pac. Ia spart geamul. Clar. La câte kill avem? Țiba. Uaaaa! Bă! Ieși, mă. Ieși acasă. Mai este de asta din spate. Fac. Așa. Așa. Q. Nu! E. Spate. Q. Pusăm. Spamăm. Dăm acolo. Scoatem. Hai tu să te salvezi tu. No, hai. Ieși acasă. Țiba! Parcă. Yeah, that's Michael. That's the Uncle Ben Killer. Știam eu că e Tatsu. Killerul lui Unchiul Ban. Unchiul Bănuț. Da. O și sărca mașina. Nesimțitule, ieși acasă. Atâția bani. La banii noștri ce să faci? Iar ăsta cu semnul apocaliptic. I want to report an enemy. Era sigur. Nu ne fac poză. Aici. La o capa A. Yes. Nu. Nu mai da cinematicuri. Ei, suntem sus. Sare voce de căcat. Hai că mi-au asta. Și mi-au și asta. Nu asta. Ca să nu mai am niciun ban. Și plecați, mă! Da. Suie. Suie. Da, și cam atât a fost episodul din The Amazing Spider-Man. Vă salut. Bye bye.